România are cascade peste tot. Unele cer echipament, condiție fizică, ore de urcat. Altele le găsești la capătul unei plimbări de 30 de minute prin pădure, cu copiii după tine și mașina parcată la drum. Clipul de azi e despre cele din a doua categorie. 5 cascade ușor accesibile în 5 colțuri diferite ale țării, fără efort deosebit, dar nu fără răsplată. Există cascade pe care le auzi înainte să le vezi. Cascada Vălul Miresei e una dintre ele. O găsești în județul Cluj, în Munții Apuseni, pe versantul estic al masivului Vlădeasa. Din satul Răchițele pornești pe drum asfaltat până la cabana Salvamont, de unde continui pe un drum forestier în stare bună și, după 15-20 de minute de mers pe jos, ești în fața ei. – 30 de metri de cădere în 2 trepte la 1000 de metri altitudine. La baza primei trepte, apa se dispersează într-o marmită adâncă și coboară pe a doua treaptă ca un voal. De acolo vine și numele, deși există, ca la noi toate cascadele din România, și o legendă despre o mireasă al cărei voal a rămas agățat de stânci. Cascada Vălul Miresei e cunoscută și vizitată. Nu e un secret și nici nu pretinde să fie. E pur și simplu unul dintre locurile care justifică reputația pe care o au Munții Apuseni. Dacă prima cascadă din acest clip era în Apuseni, a doua e în Retezat. Același principiu, accesibilă, fără efort deosebit, dar un peisaj complet diferit. Un detaliu important, cascada nu se vede de pe drum, o auzi înainte să o vezi și asta face parte din farmecul ei. Cascada Lolaia se află în partea nordică a Parcului Național Retezat, la 1050 de metri altitudine pe Valea Nucșoara. Din parcarea de la Cârmic, la care ajungi pe drum asfaltat până la Nucșoara, apoi pe drum forestier pietruit, pornești pe jos și în 20-30 de minute ești acolo. Ușor în urcare, accesibil și pentru copii. Înălțimea e modestă, 13-15 metri, dar apa coboară în 2 șuvoare distincte peste stânci masive de granit și efectul vizual e cu totul altul decât o cascadă obișnuită. Legenda locului spune că cele 2 brațe de apă sunt cosițele descletite ale unei ciobănițe pe nume Lolaia, care s-a aruncat în vale speriată de o arătare.
Cascada săritoarea de la Stăninja e genul de loc pe care îl găsești urmând un indicator modest din șosea și o cărare care trece literal printre gardurile a două gospodării, ca un culoar îngust între două lumi, și apoi intră în pădure. Satul Stănija, din comuna Buceș, județul Hunedoara, a fost cândva cunoscut pentru aurul din pâraiele lui. Minele s-au închis, aurul a rămas doar ca amintire și ca atracție pentru turiști curioși. Cascada a rămas și ea, mai puțin cunoscută decât ar merita. De la capătul satului pornești pe jos 15-20 de minute pe potecă amenajată cu scări și podețe de lemn. La capăt te întâmpină o cădere de apă de 96 de metri, sculptată în rocă vulcanică andezitică, un detaliu geologic care îi dă o textură și o culoare distincte față de cascadele din calcar pe care le-ai văzut deja în acest clip. Cascada săritoarea nu e celebră și tocmai asta o face interesantă. Cascada Lotrișor are un secret pe care puțini îl știu când ajung în fața ei și cu atât mai puțin îl bănuiesc în timp ce urcă spre ea. Indicatorul e pe DN7, între Călimănești și Brezoi, imediat după ieșirea din defileul Oltului. Din dreptul hotelului, un indicator te trimite pe un drum forestier. La 20-30 de metri în interior găsești parcarea și de acolo pornești pe marcaj banda albastră de-a lungul pârâului Lotrișor, prin cheile Lotrișorului. 2 km și jumătate de pereți abrupți, vegetație sălbatică și zgomotul apei care te însoțește tot drumul. Cam 30 de minute la pas normal. La capăt te întâmpină o cădere de 30 de metri într-un bazin de culoare verde intens, înconjurată de stâncă acoperită cu mușchi. Spectaculoasă, fotografiabilă, memorabilă și artificială. În anii 60, pentru a construi drumul forestier care urcă în munte fără să fie inundat de ape, cursul pârâului a fost deviat printr-un tunel săpat în stâncă, lung de 30 de metri. Apa iese din tunel și cade de la 30 de metri. Natura a completat restul, stânca, muschiul, bazinul, atmosfera, atât de bine încât nimeni nu pune întrebări când ajunge acolo. Cascada Lotrișor e opera unui inginer care probabil nu se gândea la turism. Și totuși, iată-ne. Cascada Vârciorog e singura din acest clip care cere un pic mai mult. Nu mult, 3,5 km pe drum forestier ușor, fără urcușuri semnificative, dar suficient cât să simți că ai mers cu adevărat undeva. Indicatorul e pe DN75 între Arieșeni și Vârtop, pe stânga dacă vii dinspre Arieșeni. De acolo urmezi marcajul Punct Galben pe Valea Vârciorog, prin pădure de molid, pe lângă râu, traversând de câteva ore apa pe podețe.
La capăt te întâmpină o cădere de 15 metri, la poalele vârfului Piatra Grăitoare, o rezervație peisagistică protejată din anul 2000. E una dintre cele mai cunoscute cascade din Apuseni și merită reputația, nu pentru că e copleșitoare ca dimensiuni, ci pentru că drumul până la ea face parte din experiență. Pădurea, râul, liniștea. Cascada e finalul, dar drumul e motivul. Dacă ai venit până în Arieșeni și nu ai urcat spre Vârciorog, ai ratat jumătate din ce are zona să ofere. Cinci cascade, 5 colțuri ale României, 5 drumuri prin pădure care merită făcute. Niciuna nu cere efort deosebit. Toate cer să oprești mașina și să mergi puțin pe jos. Dacă ai mai fost la vreuna dintre ele sau ai o cascadă preferată pe care nu am inclus-o în acest clip, lasă un comentariu. Mă interesează.